În timp ce majoritatea giurgiuvenilor privesc cu îngrijorare la costul gigacaloriei ce depășește cu mult bugetul pe membru de familie, există și persoane care se bucură atunci când gradele din termometre încep să scadă. Sunt patronii firmelor de calorifere, radiatoare și aeroterme, care au remarcat faptul că numărul clienților crește de la o zi la alta. Magazinele prezintă o gamă largă de aparate electrice pentru încălzirea locuinței cu oferte cât mai tentante. Cu toate că afară sunt peste 20 și ceva de grade, iar încălzirea locuinței nu reprezintă o necesitate pentru giurgiuveni, totuși aceștia se gândesc că nu mai este foarte mult timp până când iarna își va intra în drepturi. Astfel, din ceea ce spun comercianții magazinelor de electrocasnice, la această oră se vând în medie 3 aparate electrocasnice de încălzire a locuinței pe zi. Giurgiuvenii pot alege în funcție de preț, de capacitatea de încălzire, de consumul de energie electrică și design. La mare căutare sunt aerotermele. Prețul acestora este cuprins între 50 și 180 de lei, în timp ce alți giurgiuveni ale caloriferele electrice, prețul acestora variind între 170 și 300 de lei. Pentru cei cu buget redus, comercianții le oferă radiatoare care au cele mai scăzute prețuri, între 70 și 120 de lei. Având în vedere că meteorologii prognozează cea mai grea iarnă din ultimii 40 de ani, producătorilor de aparatură electrocasnică pentru încălzire nu le rămâne decât să spere că vânzările vor fi cel puțin duble față de anii precedenți. De acest lucru nu pot însă să se bucure giurgiuvenii, atâta timp cât un astfel de aparat îngroașă factura la electricitate.